Bună ziua! Sunt Simona Măglaș, consultant în alăptare acreditat internațional IBCLC și astăzi pe canalul Familie Postpartum discutăm despre angorjare. Angorjarea este definită ca fiind inflamarea și distensia dureroasă a sânului, care apare în general în primele zile după naștere, cel mai frecvent la 3-5 zile postpartum. O senzație de sân plin este normală în acest interval de timp, deoarece volumul de lapte la nivelul sânului crește considerabil după faza colostrală. În unele cazuri, dacă sânul nu este drenat corespunzător, angorjarea devine dureroasă, iar laptele devine greu de extras din cauza presiunii și inflamației ductelor. Sânul are un aspect lucios și uneori este atât de edemațiat încât mameloanele nu mai sunt proeminente. Mamele afirmă că nu mai au mameloane, deși pe parcursul sarcinii acestea erau perfect proeminente. Cauza principală a angorjării o reprezintă staza laptelui. Atunci când laptele stagnează în sân, la nivelul sânului se acumulează o proteină care reduce rata de sinteză a laptelui, adică viteza cu care sânul produce lapte, astfel reducând și producția. Drenarea sânului corectă și frecventă este așadar importantă și pentru inițierea și menținerea unei producții copioase de lapte. Există mame care ajung să amâne să ofere sânul deoarece nu simt sânii plini. Acesta este un mare mit, deoarece sânul nu este niciodată cu adevărat gol. Și ca idee, un sân plin produce aproximativ 11 ml de lapte pe oră, în timp ce un sân gol produce 58 de ml de lapte pe oră, în medie. Asta însemnând că atunci când sânul se simte mai gol, mai puțin inflamat, este un semn bun, că producția crește. Așadar, ce cauzează staza laptelui și astfel angorjarea? Hrănirea la program, restricționând accesul copilului la sân, atașare mai puțin ideală, suctul ineficient al copilului și toate acestea pot fi agravate și de multitudinea de perfuzii pe care mama le poate primi în timpul travaliului sau imediat după naștere, ducând la un edem mai pronunțat. Deci, pentru prevenirea angorjării dureroase, este esențial ca laptele să fie extras din sân cât mai corect și cât mai devreme după naștere, preferabil prin suctul bebelușului, și să nu se restricționeze durata sau frecvența hrănirilor la sân. Orice problemă de stază a laptelui, de stagnarea acestuia în sân, poate degenera, conducând la mai multe probleme. Aceste probleme eu le numesc variațiuni pe aceeași temă, pentru că au la bază aceeași problemă, dar cu severitate diferite. Astfel, o angorjare poate duce la canale blocate. Canalele blocate pot duce la perle de lapte dureroase sau la mastite. Mastitele pot degenera în abcese și așa mai departe. Toate aceste probleme pot fi prevenite dacă sânul este drenat corect și frecvent cât mai devreme după naștere. Ce putem face atunci când ne lovim de problema angorjării? În mod ideal ar fi ca prim pas să punem copilul la sân pentru a-l drena. Ne putem lovi de situația în care areola e atât de edemațiată încât copilul nu poate apuca sânul și atunci trebuie să folosim aplicarea de presiune inversă prin plasarea degetului la baza mamelonului, aplicarea de presiune înspre peretele toracic și menținerea acestuia timp de 1 minut. Aplicarea de presiune inversă se poate face cu câte degete preferați în funcție de confortul dumneavoastră. Se pot plasa 1, 2, 3 degete și aplicarea de presiune spre peretele toracic și menținerea acesteia timp de 1 minut, sau puteți să formați un semicerc cu degetele. Important este să fie plasate la baza mamelonului și să împingeți în spate până când simțiți că areola se înmoaie. Practic se împinge excesul de lichid, edemul, mai în spatele sânului, făcând areola mai moale și mai ușor de apucat pentru bebeluș. Atunci când observăm mici adâncituri pe areolă după aplicarea de presiune inversă, reîncercăm atașarea la sân.
pentru că îngorjarea are la bază un proces inflamator. După ce sânul este puțin drenat, se pot aplica comprese reci pentru reducerea edemului și reducerea durerii și la indicația medicului se pot autoadministra antiinflamatoare. Ajută la durere și la retragerea mai rapidă a edemului. Ce mai putem face în plus pentru a grăbi procesul de vindecare? Masaj. Putem să facem masaj cu 2 degete dinspre exterior către areolă. Putem aplica comprese calde înainte de a încerca drenarea sânului, înainte de a atașa bebelușul la sân, deoarece pot ajuta la înmuierea mai rapidă a areolei. Putem aplica, cum am spus, comprese reci după ce bebelușul suge, deoarece pot reduce edemul și durerea. În ceea ce privește compresele, putem folosi comprese dedicate cu gel termic sau putem folosi prosoape cu apă caldă sau orice avem la îndemână. Pentru cele reci putem folosi chiar și o pungă de mazăre congelată pe care am învelit-o într-un prosop. Foarte multe mame afirmă faptul că minune în cazul îngorjării fac frunzele de varză zdrobite pentru a ieși puțin sucul din ele și aplicate pe sân între momentele alăptării. Ideal ar fi ca frunzele de varză să fie puțin plasate în frigider înainte de a încerca zdrobirea și le zdrobim suficient încât să se poată mula pe sân, să ia forma sânului în sutien. Mai putem încerca drenarea sânului prin mulsul manual. Dacă bebelușul nu se poate atașa la sân cu succes, sânul trebuie drenat timp de câteva minute pentru a facilita atașarea, iar în acest sens tehnica mulsului manual ne vine în ajutor. Vă invit să urmăriți celălalt video de pe canalul Familia Postpartum privitor la tehnica mulsului manual. Dacă nici după drenarea sau înmuierea areolei bebelușul nu se poate atașa, acesta poate primi laptele extras cu cănița, lingurița, seringa sau cu alte metode de hrănire alternative ale biberonului. Tratarea îngorjării severe în primele zile după naștere este de importanță majoră pentru succesul alăptării pe termen lung, deoarece o experiență dureroasă a îngorjării pare să fie asociată cu riscul de întrerupere prematură a alăptării. Și pentru că prevenția este mai sfântă decât tratarea, atașarea corectă cu un transfer eficient de lapte cât mai devreme după nașterea bebelușului ar trebui să vă țină departe de tot ceea ce am descris astăzi. Vă mulțumim pentru vizionare și vă invităm, dacă v-a plăcut conținutul acestui video, vă rugăm să ne ajutați cu un like, share sau cu un abonează-te.